Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou video. Suntem în ziua a patra de lucru, pregătim pentru șapă. Aici am pus deja pentru bateria de duș și pentru toaletă și o să sertizez. Între timp am terminat și cu conectoarele de apă. În partea de sus, nu știu dacă se vede din cauza luminii, acolo le-am prins și am conectat apa rece cu apă caldă. Iar acum vreau să fac cu acest dulap dimensiunea exactă pentru ușă.
Terminat și ziua de astăzi de muncă. Nu am mai filmat că e locul îngust. Am lucrat în doi, unul intră, unul iese. A fost cam dificil. Am făcut și colectorii, am dat drumul la apă. Am început și acest perete. Bucățica asta o să o pun mai târziu. Între timp s-a făcut și șapa aici. Acolo o să vină riola de la duș. În partea asta a fost o mică reparație. Am terminat și tavanul, partea de sus, și profilele pe acest perete. După care am făcut cadrul la ușă. Și cam atât s-a putut pentru ziua de azi. Vă mulțumesc pentru vizualizare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, lăsați un comentariu și puteți să vă și abonați. Asta mă ajută foarte mult pentru algoritmul YouTube. Iar eu vă urez o zi frumoasă și ne vedem data viitoare.